centura confruntarea titanilor câștigată de Cosmin Goman de la Respect Gym Găiești. Pasionații sporturilor de contact au luat parte vineri la cea de-a șasea gală de kickboxing confruntarea titanilor. Luptă în ringul la școală, sub acest moto a avut loc gala K1 confruntarea titanilor. Evenimentul a fost găzduit de sala polivalentă din Târgoviște. Este cea de-a șasea gală de kickboxing pe reguli de K1, confruntarea titanilor, organizată de către clubul Respect Gym Găiești. Competiția a adus în ringuri două meciuri de copii în deschidere, unde, la categoria minus 50 de kilograme, a fost pusă în joc centura confruntarea titanilor. Goman Cosmin, de la Respect Gym Găiești, un puș de numai 13 ani, s-a impus în fața lui Andor Denis de la Academia de Lupte Sandu Lungu și a câștigat centura confruntarea titanilor. Acest eveniment s-a desfășurat în cadrul programului Luptă în ringul la școală, inițiat de consilierul PSD Andrei Albu. În ringul special amenajat în sala sporturilor din Târgoviște au urcat și sportivi de la Academia de Lupte Ciprian Sora. De la eveniment nu au lipsit autoritățile județene, președintele Consiliului Județean Dâmboț Adrian Țuianu, vicepreședintele Consiliului Județean Ioan Marinescu, administratorul județului Alexandru Oprea, deputatul Ionut Săvoiu și viceprimarul orașului Titu Vlad Oprea. Aceștia au mânat premii concurenților. De la eveniment nu a lipsit invitatul de onoare, renumitul luptător Sandu Lungu. Arbitrul de ring a fost cunoscutul luptător Ionuț Pitbull Atodiresei.